oportunități de ocupare prin reorientare profesională pe o piață a muncii modernă și flexibilă a fost tema conferinței de lansare a proiectului Creșterea șanselor de ocupare prin reorientare profesională, ce a avut loc în data de 29 aprilie în sala de conferințe a hotelului Best Western Eurohotel din Baia Mare. 545 de persoane vor beneficia în cadrul acestui proiect de informare, orientare, consiliere și formare profesională privind cariera, dintre care 495 de persoane vor dobândi noi competențe și calificări adaptate cerințelor de pe piața muncii prin cursuri și programe de formare profesională. Proiectul, în valoare de 3.515.556 de lei, se derulează în regiunile nord-vest și nord-est a României pe o perioadă de 18 luni și își propune îmbunătățirea capacității de ocupare a șomerilor, în special a șomerilor de lungă durată și a șomerilor de lungă durată tineri, precum și a șomerilor peste 45 de ani. Fii activ, fii responsabil este îndemnul proiectului Creșterea șanselor de ocupare prin reorientare profesională, proiect implementat de SC Clemon SRL, în parteneriat cu Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă Maramureș, Asociația pentru Integrare și Dezvoltare Comunitară INDECO din Iași și Asociația Consensual Iași, cofinanțat de Fondul Social European prin Programul Operațional Sectorial Dezvoltarea Resurselor Umane 2007-2013.